I. Eu. You. Tu. He. El. She. Ea. It. El. We. Noi. They. Ei. My. Al meu. Your. Al tău. His. Al lui. Her. Al ei. Its. Al lui. Our. Al nostru. Their. Al lor. Myself. Eu însumi. Yourself. Tu însuți. Himself. El însuși. Herself. Ea însăși. Itself. El însuși. Ourselves. Noi înșine. Themselves. Ei înșiși. This. Acesta. That. Acela. These. Acestea. Those. Acelea. Who. Cine. Which. Care. Someone. Cineva. Anyone. Oricine. Everyone. Toată lumea. Eu. I. Tu. You. El. He. Ea. She. El. It. Noi. We. Ei. They. Al meu. My. Al tău. Your. Al lui. His. Al ei. Her. Al lui. Its. Al nostru.
Are. al lor, Their. eu însumi, Myself. tu însuți, Yourself. el însuși, Himself. ea însăși, Herself. el însuși, Itself. noi înșine, Ourselves. ei înșiși, Themselves. acesta, This. acela, That. acestea, These. acelea, Those. cine, Who. care, Which. cineva, Someone. oricine, Anyone. toată lumea, Everyone.